Salutare lume și bine v-am găsit! Astăzi vom începe un concurs de build. Jucătorii noștri vor avea numai 9 minute la dispoziție pentru a construi. Tema este casă în copac. Oh, bun. Timpul este acolo sus, cum vedeți și voi la înregistrare. Deci jucătorii au de acum începând 9 minute. Dacă până la 9 minute nu termină, amândoi pierd. Sau care termină până la 9 minute, acela e câștigător. Și dacă amândoi câștigă... Aie! Ba nu amândoi, Gigi alege care e cea mai frumoasă. Da chiar. Am un skin. Nu mai am. Aceștia sunt jucătorii. Și acum, ceva de Eu genul. sunt Snake. Stai așa. Care dracu era pauza la mine? Pauză. Nu. De ce vrei să pui pauză? De-l dracu de ambițios. Așa. Vom pune... Băga mea și pula. Încă registrează, perfect. Vom pune un pic pauzică pentru că se pare că concurenții noștri s-a handicapat în pula mea și eu pot să filmez numai 10 minute, deci bag pula. Gata, am revenit! Se pare că Zagleb, sau cum dracu-l cheamă? Stai să văd. Stai. Zagle. Așa, Zagle este în frunte, dar câți resetă ea din urmă. Să-mi bag pula dacă nu postez asta. Sau depinde acum. N-aveți timp de fapt. Care termin de fapt? Că fac pe episoade. Dar de fapt da chiar. Care termină, bă, frate? Nu, să nu fie pe timp. Da, până terminați, că așa dracu nu termină nici la pizdivară. Da, nu termină nimeni. Nici la pizdivară nu terminați voi. Fă și tu zi, te rog. Fac eu. Da. Așa. Da, bă, Denche, dar tema Dar a stai. fost... Taci de mă, că știu că pun și frunze astea, nu știi? Hai, băga mea și pula, deja mă doare capul. Așa. Dar ăsta așa pune video cu înjurături. Bă, dar eu nu înțeleg, frate, da. Dar nu ți ceva, bă, deci voi ați fost proști și nu ați spus un Bă, copac. după ce că eu n-am kiloși, tu mă mai și înjuri, a? Dar vă la sigur, nu ți ceva. Cât de proști puteți să fiți încât să nu, în pula aia, să nu creșteți un copac și din ăla să faceți casă în copac. Păi până când crește copacul... Păi până crește copacul, pula mea de cu pomii și crește într-o secundă. Data de mă, nu ne mai dați sfatul, că până la urmă noi nici nu trebuia să fim în convo cu tine pe Skype cât timp construi. Hai să-mi bag eu pula în tine. Să-și o bage Zagle. Exact. Hai Zagle, arată la cameră. Zagle, arată la cameră, te rog. Uitați. Na. S-au supranumit Axel 01. De ce nu s-am avut? Doamne, ce mă. Dar știi că frunzele o să pice? Dar voi, știu. Dar voi vă dați seama că vă pot grifa. N-ai voie. Ba da, am voie. Ba n-ai voie. Am voie, frate. Faci asta, n-ai voie. Ok, n-am voie. Următorul episod, da, dacă vom încerca să, cum să spun eu, O să dureze mult concursul ăsta. nu, faza una singură, va trebui să facem un zid între voi ca să nu vă puteți copia. Eu nu copiez pe nimeni. Nu mă, frate, așa Să zic. vezi că Zagle m-a copiat. N-are cum, uite-te un pic la el să vezi ce porcărie a făcut el. Deci, da, în episoadele următoare ce vor veni, ăsta este de-abia primul episod, de aceea este cam așa de handicapat. Cred că vreo 5 episoade. Cred că vor fi vreo 100, că asta va fi serie în pula mea. Nu, 5 episoade va fi prima construcție. Da, sigur, n-are cum. Păi eu de știu, de vreo 2 episoade, cam așa. Nu știu, depinde, frate, că avem cam mult de construit. Eu nu am mult de construit. La ce m-am gândit eu să fac? Hai de pula mea. Păi și eu asta am ceva. Deja știu tactica lui Denis, lui Snake. Deci, aici construiește Snake Ro Gaming. Iar aici construiește Zagle Sau Puțenberg.
Sau copil anonim. Sau așa, combine. Ce pula Stai mea. că nu găsesc lesbele de asta. O, atunci. Uite aici. Ce dracu ai făcut din aici să-i făcut și tu platforma asta, adică 4. Așa e perfect. Bă, Cristi, nu mai ajuta pe ăsta. Nu mă, frate. Nu-l ajut cu nimic, mă, fraiere, doar îi pun aici. Mm. Ah. Cristi, Mm. Dă-i zi, mă, Gege, că așa el filmează cu ușii. Ce, mă? Gege, Ce vrei? Ce nu pune-te acolo. Ce? Pune-te, uite aici, unde scrie numele noastre. Unde apare ca și o punte de pula. Da, sigur. Mai e și spulată. Fix aia vreau să văd. E fracție. Care pula se uită la Cartoon Network? Man. Nimeni și pe fundal tot se aude Cartoon Network. Gata, așa. Nu pot să minci pe Gege. Exact. Aoleu, stai, așa. Așa e perfect. Gata, și acoperișul. Nu l-am spart pe asta potrivită, fix pe aia de lângă. Așa, hai să vedem, uite aici. S-a clipat pula. Uitați. Așa se taie. Se taie între două. Anul ăsta se taie, frate, când își mișcă picioarele. Uite, panou. Panou de sticlă, uite aici. Și vreau de ăsta. Nu știu mai uita la a mea, de parcă tu n-ai. Care se uită, mă, la Cartoon Network? Nimeni. Se pare că Snake Rock Gaming are o idee cu geamuri, se pare. Cu panouri de sticlă. M-am blocat să-mi bag pula. Așa, se pare că... Ce pula mea, asta casa la o să arată ca o față. Cam așa. Ok, deci se pare că am înțeles tactica lui Zagle. Dar tu le înțelegi tactica la Exact. N-ai voie să spargi, am văzut că ai vrut să spargi, da. Știu, mă. Uitați-vă la skin-ul meu, sunt adorabil! De ce? De ce sunt atât de pervers? Bă, frate, deci atent, din cauza la drăgășenia mea, oamenii îmi vor da dislike. La... Înseamnă că ești urât. Ce ai zis, măi? Ești urât. Fii atent. Oamenii vor da dislike pentru că I'm so cute. Selfie! Gata. Ce? Nimic. Dar episodul tău nu e așa că s-a închis. Na, mai ies 2 minute. O 1 minut jumate, de fapt. Mamă, și Snake nici n-a pus geamurile să-mi bag pula, dar încet sunteți, boss, să-mi bag picioarele. What the fuck is going on? Așa. Și gata, m-am și geamurile astea și acum Bă, Unde-i? Snake mi se pare mai frumoasă casa lui ăsta. Stai așa, stai, că n-am terminat. Pe nici eu. Stai așa. Și de final voi face eu ceva, după ce le voi evalua. Dar stai așa că n-am terminat nimeni, mă, n-am zis nimeni că am terminat. Nu mă, după ce terminați, Stai așa că acopăr toată vă casa. știu eu ce voi face. Hai că e 9 jumate. Lume, se pare că primul episod... Hai de pula mea. Primul episod cam aici se va încheia. Ce trebuie să face asta? Cam primul episod aici se va încheia. Următorul episod îl voi face chiar acum. Îi voi pune pe aceștia doi la pauză și după aceea voi începe al doilea episod. Da, lume, cam acesta a fost primul episod din Construcții cu mine, Fluffy! Da, Renumit și gol!